Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru luna septembrie, prima lună de toamnă a acestui an. Așa că, dragilor toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc încă de la început tuturor celor care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele și aparte de acest lucru, abonarea este gratuită. Acum, așa cum mulți dintre voi v-am obișnuit la lecturile noastre generale pentru fiecare lună calendaristică, la început fac o mică sinteză, foarte pe scurt, nu vă îngrijorați, nu o să vă umplu capul cu tot felul de tranziții astrologice, ci vreau decât să vedem și din punct de vedere astrologic cum va fi această lună, așa pe general la nivel colectiv și pe urmă strict pentru zodia voastră. Septembrie, dragilor, va fi o lună un pic mai domoală, ca să-i spunem așa, mai ales că am traversat vara aceasta cu atât de multe schimbări. Pentru unele chiar nu am fost pregătiți. Iulie, august ne-au cam pus așa în fața unor situații pe care nu le-am putut controla până la urmă. Septembrie vine așa, un pic mai așezat. Asta nu înseamnă că ca prin minune se rezolvă lucrurile sau totul se liniștește. Nici pe departe. Dar începem să ne găsim locul în această realitate care a fost creată, care a fost deja schimbată. Vom avea nevoie de mai mult echilibru, de mai multă claritate și aș spune chiar spre finalul lunii de curajul de a decide ce facem mai departe pentru noi. E adevărat, nu mai simțim această agitație ca înainte, dar asta nu înseamnă că totul se va așeza fără zgomot, pentru că avem o quadratură Venus-Pluton de pe 15 septembrie care nu va sta degeaba și va începe să scormonească lucruri, să aducă tensiuni, să aducă reacții puternice la nivel colectiv sau situații pe care anumiți oameni ar fi preferat să le lase așa cum erau sau acolo unde erau. Așa că poate că septembrie nu vine să ne promită marea cu sarea sau că nu se va mai întâmpla nimic neașteptat, dar cel puțin vine cu șansa de ne așeza puțin după toate schimbările ultimelor luni și în felul acesta să ne găsim o direcție în această realitate, așa cum am mai spus, care deja s-a modificat. În ceea ce vă privește strict pe voi, ca și zodie, din punct de vedere astrologic, septembrie va pune accent pe carieră, pe imaginea voastră profesională, pe direcția voastră, acolo unde voi vreți să mergeți mai departe. Pot apărea discuții, decizii sau schimbări care să vă facă să vă repoziționați din punct de vedere profesional. În același timp, spre sfârșitul lunii apare o nevoie urgentă de a găsi un echilibru mult mai bun între ceea ce faceți pentru cariera voastră și ceea ce se întâmplă în casele voastre, în familiile voastre. Munca este una dintre zonele importante ale acestei luni pentru voi. Puteți avea discuții, negocieri, șanse care să vă determine să luați mai în serios următorul pas profesional. Este o perioadă bună să vă faceți mai vizibili și să spuneți mult mai clar ce vă doriți. Dacă vorbim de bănuți, din punctul ăsta de vedere financiar, pot apărea discuții legate de banii la comun, de anumite datorii, de anumite credite sau resurse împărțite cu alte persoane. Spre finalul lunii este important ca voi să fiți atenți la ce decizii financiare luați, mai ales când le luați împreună cu altcineva. Dacă vorbim de relații, în relații poate exista o nevoie mult mai mare de echilibru. Un echilibru între cariera voastră și viața voastră personală. Partenerii voștri pot avea nevoie de mai mult timp și atenție din partea voastră, iar unele discuții despre viitor pot deveni chiar importante.
La cei singuri, pentru voi o apropiere poate apărea prin intermediul prietenilor sau al unui grup, da? Al unui proiect în care voi sunteți implicați sau puteți fi atrași de cineva cu care aveți deja o conexiune sau un interes comun. Iar lucrurile încet, încet se pot dezvolta treptat. Și acum, haideți să vedem și ce ne spun cărțile. După cum bine știți, mulți dintre voi, explic pentru cei care sunt pentru prima dată aici pe canal, aici avem câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă acestei luni, să vedem cu ce iese în evidență, da? Așa o imagine pe ansamblu. Și avem balanța, să ții viața în echilibru. Este un îndemn mai mult în prima săptămână din septembrie de a vă menține cât mai echilibrați, a nu vă duce în extreme, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. În cea de-a doua săptămână avem pe cineva foarte apropiat, o mică plăcere cu un prieten apropiat, o persoană care vă face plăcere să petreceți timpul, dar care va avea probabil o mică sau mare importanță. Avem măturica, ia să vedem, o nouă casă sau o nouă atitudine, puteți să faceți o mutare în a treia săptămână din septembrie, ori o mișcare de locație sau pur și simplu veți lua atitudine pe care poate până acum n-ați luat-o vis-a-vis de o anumită situație sau vis-a-vis de o anumită relație. Și mai avem aici, în a patra săptămână, aveți un regret. Aveți un regret vis-a-vis de ceva ce nu vă mai aparține, nu mai este al vostru. Poate să fie orice. Haideți să vedem care este energia generală. Prosperitate. Să știți că sunteți a treia zodie care împică această energie. Mai știu dacă la Taur, ce-ar fi, nu mai știu exact. Deja sunt către sfârșitul zodiacului, dar ce-ar fi să fie exact la celelalte două zodii de pământ, Taur și Fecioară. Oricum, ce ne spune nu ne vorbește de bani. Mare atenție! Energia voastră în această lună septembrie se pune foarte mult atenție pe gândurile pozitive, pe a renunța la toate gândurile negative, pe a renunța la pesimismul ăsta care de multe ori ne dă bătăi de cap. Din ce văd eu aici, aveți acest îndemn de a fi mulțumiți pentru binecuvântările pe care deja le aveți, pentru că în momentul în care ai o atitudine pozitivă, emani o energie pozitivă și atragi lucruri pozitive în viața voastră, în momentul în care te bucuri de ceea ce acum ai, de faptul că ai reușit să treci peste situații complicate, de faptul că ai reușit să te descurci în condiții aprige. Știți cum e că prosperitatea, e vorba de această prosperitate de fapt. Și cum bine spune aici, prosperitatea începe cu mintea, cu mentalitatea, cu modul vostru de gândire. Și este o lună în care trebuie să vă focusați foarte mult, să fiți atenți pe ceea ce este pozitiv în viața voastră, pe ceea ce voi ați reușit, așa cu pași mici poate nu neapărat lucruri mărețe, dar numai simplu fapt că poate v-ați ridicat de jos și ați mers mai departe. Este o realizare care trebuie să vă facă mândri de voi și în același timp ne uităm cu toții. De multe ori se întâmplă lucrul ăsta. Și aici mă includ și pe mine, chiar dacă eu nu am o legătură directă cu zodia voastră. Dar, în general, omul e veșnic nemulțumit și în permanență vrea și mai mult și mai mult și uită că ceea ce pe noi poate ne deranjează astăzi, uite, sunt supărată, de exemplu, că nu mi-a ieșit să rezolv nu știu ce problemă și îl văd ca pe un capăt de lume, fără să mă gândesc că sunt poate alte persoane care traversează chiar probleme serioase. De asta este o energie de a vă canaliza pe voi, pe ceea ce este pozitiv în viața voastră și a binecuvânta toate aceste lucruri.
existente deja și poate pentru multe dintre ele voi chiar v-ați bătut. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în luna septembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Haideți să vedem. Și avem pe parte profesională un as de bâte. O ofertă aia poate să fie o ofertă interesantă de muncă, 9 de monede și un 7 de cupe. Aici este într-adevăr destul de interesant pentru că este într-adevăr posibil o ofertă de muncă interesantă care pe voi chiar să vă placă și să vă atragă în același timp. Nu știu, poate vi se oferă o poziție profesională mai bună, un anumit confort, sau poate chiar voi decide să lucrați cumva pe cont propriu sau să vă construiți o anumită reputație sau să primiți un rezultat foarte bun chiar la locul existent de muncă. Însă avem 7 de cupe. 7 de cupe pe partea asta a muncii îmi spune că ori descoperiți voi ceva ce vă place cu adevărat, sau veți avea libertatea să alegeți care ar fi următorul pas în această lună, pe planul ăsta al carierei. E posibil să apară și mai multe oferte, să aveți de unde alege. E de asemenea posibil să nu prea știți ce să alegeți sau să aveți grijă, pentru că există anumite promisiuni și în situația în care poate primiți o ofertă, poate primiți o avansare, vreți voi să aveți un nou început pe cont propriu, pe picioarele voastre. Mare grijă, pentru că se vor face niște promisiuni. Niște promisiuni care aparent așa sunt foarte glamuroase, foarte strălucitoare, foarte tentante, dar pe care voi va trebui să le analizați. Pentru că ele pot suna bine, dar în realitate nu se știe cum sunt. Așa că, în momentul în care vă faceți un plan, verificați dacă sunt într-adevăr aceste promisiuni, aceste oferte sunt realizabile și vedeți dacă care sunt viabile și care nu, pentru a putea lua o decizie în consecință. E într-adevăr ce văd eu aici, tind să cred că mulți dintre voi v-ați gândit, nu știu, să vă deschideți o firmă, să faceți ceva voi, să fiți proprii voștri șefi. Pe partea bănuților, ia să vedem, oricum o să vedem și la lecturile săptămânale pentru septembrie, da, asta e o lectură generală. Avem o regină de bâte, zodii de foc, berbegleu săgetător, avem un 2 de cupe, o înțelegere. Voi veți ajunge la o înțelegere și în felul acesta cumva ceva se încheie, că e o datorie, că e o situație financiară, dar din câte văd eu aici se ajunge la o negociere, o înțelegere, ceva. Regina asta de bâte. Regina de bâte pe partea banilor îmi spune că voi știți să vă descurcați singurei financiar, aveți inițiativă și așa cum am mai spus, apare tendința asta de a vă crea propriile surse de venit. Nu știu, că vreți voi să investiți într-un lucru care să vă aducă un anumit confort sau, pur și simplu, nu știu, să vă crească un pic calitatea vieții. Puteți chiar câștiga bănuți pentru ceva creativ, o activitate creativă sau independentă. De asemenea, mai putem vorbi de o înțelegere, așa cum am mai spus, cu o persoană puternică, o persoană destul de sociabilă, poate să fie și o persoană foarte hotărâtă atunci când își dorește ceva. De asemenea, și regina de bâte oarecum
aș zice că puteți fi și voi, pentru că și pe partea asta banilor, regina de bâte poate vorbește de independență, de a vă independiza financiar. Acum, doiul de cupe e un acord financiar avantajos, dar nu decât pentru voi, cât și pentru cealaltă parte, pentru ambele părți, care poate avea loc. Orică primiți un ajutor financiar și începeți o colaborare care să vă aducă pe mai departe bănuți. Ori ajungeți, cum am mai spus, la o înțelegere privind o plată, o datorie, sau împărțiți banii într-un mod corect și responsabil. Și în felul acesta, cu lumea, voi puteți încheia cu succes o problemă financiară, vă puteți achita o datorie sau puteți ajunge la o stabilitate financiară pe care voi vă doriți până la urmă, sau chiar puteți primi rezultatul unei investiții sau al unui efort mai vechi. Pot fi de asemenea și bani sau oferte legate de străinătate sau de niște proprietăți. Dar este ceva de comun acord, care se împarte echitabil. Pentru cei care vă aflați într-o relație, voi, dragilor, avem împărăteasa, zodia Taur, o altă zodie de pământ, avem un 9 de bâte și un paș de cupe, zodii de apă, rac, pești sau scorpion, care pot sau nu să fie implicate. Ce avem noi aici pentru cei care sunteți într-o relație? Se pare că există iubire, există afecțiune, există apropiere. E o relație care eu aș spune că cumva direcția este bună. Noul ăsta de bâte mă supără pe mine aici, dar nu foarte tare, nu vă speriați, pentru că noul de bâte îmi vorbește de trecerea peste o perioadă destul de dificilă, faptul că voi nu renunțați și învățați practic din greșelile trecutului, nu veți mai fi la fel ca înainte, veți pune anumite limite în relația voastră, tocmai pentru că vreți să protejați relația, sunteți dispuși să mai faceți un efort, sau cuplul vostru este aproape, să spunem, să depășească o anumită problemă pe care ați avut-o. Pajul de cupe îmi vorbește de un nou început amoros în incinta cuplului. Mare atenție! Da? Nu vă duceți la întorsura Buzăului. Deci, pajul de cupe îmi vorbește foarte bine despre o declarație de sentimente, despre mesaje de afecțiune, despre gesturi romantice, despre cineva care în sfârșit reușește poate să-și deschidă inima. E o perioadă mai tandră, o perioadă mai sensibilă în cuplul vostru și e o energie care vă, cum să spun eu, care vă motivează pe voi. E ca și cum, hai să o luăm de la început, dar după ce am învățat greșelile pe care le-am făcut poate împreună până acum, împărăteasa vine cu această dorință de a avea mai mult în această relație. Dar în același timp se pare că veți trece împreună peste ceea ce a fost și o luați cumva de la început. Deci este un nou început, mai bine zis, dar cu schimbările de rigoare. Cei care sunteți singurei, la voi, dragilor, avem un paj de bâte, tot energii de foc. Berbec leu săgetător, iar aici avem un 6 de monede, ceva karmic, ușor cu energie karmică, și un 4 de bâte. Dragii mei dragi, ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Acest paj de bâte îmi spune că poate apărea o persoană nouă, poți primi un mesaj, o invitație și din câte văd chiar aveți un eveniment către sfârșitul lunii posibil, un mesaj, o invitație, cineva care își va arăta interesul față de voi sau voi puteți începe o poveste nouă încă aflată la început.
nu știu, că întâlniți o persoană, orică e tânără, orică are o energie foarte tânără, foarte curioasă, foarte aventuroasă, dar cumva are și această energie ușor karmică. De ce? Șasele de monede îmi spune că e cineva dispus să vă ofere atenție, să vă ofere sprijin, de asemenea se insistă pe invitație, face un gest frumos, este o persoană destul de generoasă. Și asta îmi spune că voi chiar puteți începe o poveste în care există reciprocitate. E cineva pe care voi, la un moment dat posibil, să-l fi ajutat cu ceva, de asta spun că are așa o ușoară energie karmică și care să devină cumva mai apropiat de voi. E posibil ca la un moment dat voi să fi făcut ceva pentru persoana asta. Știți cum e? Că nebănuite sunt căile Domnului și de multe ori toate drumurile duc la Roma. Avem aici, într-adevăr, un 4 de bâte care ne poate vorbi despre un eveniment la care puteți merge împreună, dar voi clar veți primi o invitație. Sau 4 de bâte îmi poate vorbi de stabilitate, de faptul că ori vă întâlniți tot karmic posibil cu acest cineva la o petrecere aniversare sau primiți invitație la acest eveniment sau la această aniversare sau pur și simplu dați de această persoană prin intermediul familiei, prin al prietenilor. Este totuși cineva care are, să știți, intenții serioase. Așa că șansa ca voi să începeți o nouă relație care să vă aducă așa un strop de liniște, un pic de bucurie, este destul de mare în această lună. Haideți să vedem și care este mesajul grădinii secrete. Pentru dragii mei din Capricorn, în luna septembrie, mesajul pentru dragii mei din Capricorn. Ia să vedem, 3 mesaje avem aici. Și avem așa, floarea sălbatică, surprize și floare de zid. Și sălbăticuți așa, dar drepți, ia să vedem. Ce se întâmplă cu florile sălbatice? Păi cresc, au libertate, sunt independente, cresc oriunde. Dar nu sunt limitate de absolut nimic. Pe de altă parte avem surprizele. Să te aventurezi în scorbura iepurelui, da? Precum Alice în țara minunilor. Să fiți curioși, să vreți să știți mai mult. De asemenea avem și floarea de zid, care ce credeți că face? Acolo unde găsești o crăpătură, pe acolo se bagă pentru a găsi drumul către exterior. Sunt foarte interesante toate 3 mesajele și eu cred că se leagă foarte frumos și de energia voastră generală. Ce este și mai interesant la toate aceste 3 mesaje ca un punct în comun, și anume ieșirea dintr-un loc în care voi v-ați simțit limitați, să trăiți o viață neîngrădită, liberă și să creșteți oriunde și să nu fiți legați de nimic. Mesajul cumva nu este, nu l-aș lua neapărat pe bucăți, ci mai degrabă aș spune că nu trebuie să vă mai limitați singurei, nu trebuie să creșteți într-un loc cu ghilimelele de rigoare perfect și nici nu trebuie să urmați neapărat drumul pe care l-au stabilit alții. Pentru că trebuie, cu surprize, trebuie să vă aventurați. Da, trebuie să intrați în acest necunoscut, să acceptați o situație neașteptată, să explorați ceva nou, să vedeți unde duce. Nu totul trebuie să fie cunoscut de la început și controlat înainte de a face voi primul pas. Iar foarte interesant, desigur, și ultimul mesaj, caută încrăpătura aia de beton a gardului ca să-ți găsești drumul spre ieșire. Asta este practic cheia tuturor celor 3 mesaje, da? Pentru că imaginea este superbă, chiar și printr-un loc aparent închis
dur și imposibil de pătruns, există o crăpătură pe care e nevoie decât să o găsești. Așa că, dragilor, mesajele pentru voi, mesajul general în concluzie ar fi să nu mai rămâneți într-un loc doar pentru că te-ai obișnuit cu el, pentru că există o cale de ieșire, chiar dacă acum nu o vedeți voi foarte bine, uitați-vă după acea mică deschidere, fiți dispuși să încercați ceva nou, să vă lăsați duși și de lucrurile pe care nu le puteți controla. Pentru că uneori exact pe drumul pe care l-ai planificat, sau mai degrabă drumul pe care nu l-ai planificat și pe care nu-l poți controla, exact acolo se află libertatea pe care poate voi o căutați. Și e foarte interesant că această floare de zid nu spune, du-te, domne, sparge zidul. Nu. Spune, caută crăpătura. Adică nu trebuie să te lupți cu tot sistemul, nu trebuie să forțezi ușa. Pentru că vei găsi acel loc prin care tu poți să ieși. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până la următoarea noastră revedere, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas. Iar de la mine să aveți parte de un septembrie minunat.